Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi continuăm călătoria noastră în țările Baltice și vă vom prezenta Vilnius, capitala Lituaniei. Lituania este o țară ce îmbină perfect natura neatinsă, tradiția populară și modernismul european. Regatul Lituaniei a fost fondat în 1253, urmând să se transforme în ducat în secolul XIV, iar mai apoi să se unească cu Polonia în 1569, formând cea mai mare și cea mai prosperă țară din Europa. Spre sfârșitul anilor 1700, Imperiul țarist a anexat mare parte din Lituania. Conform unui studiu, centrul geografic al Europei se află chiar în Lituania, lângă satul Purnuškės. Vilnius, capitala Lituaniei, este un oraș eclectic și artistic, unde arhitectura gotică, barocă și modernă coexistă armonios. Centrul vechi este parte a patrimoniului UNESCO și e plin de cafenele boeme și galerii de artă. Pe străduțele pietruite veți întâlni clădiri baroce, biserici impresionante, cafenele artistice și o atmosferă de oraș cu suflet. Vilnius este singura capitală europeană care are o republică artistică în inima sa, Republica Užupis. Haideți să vedem cele mai importante obiective din Vilnius. Monumentul celor 3 cruci simbolizează credința și suferința națională. Legenda spune că aici au fost crucificați călugări misionari. Deși inițial construite din lemn, ele au fost reconstruite din beton în perioada interbelică și demolate de sovietici pentru a fi reînălțate cu curaj în 1989. Priveliștea panoramică de pe acest deal este una dintre cele mai frumoase din oraș. Rămas dintr-o fortăreață medievală, turnul lui Gediminas este emblema orașului. Se spune că ducele Gediminas a visat un lup de fier pe acest deal, iar visul lui a fost interpretat ca un semn divin pentru a construi o cetate aici. Drapelul Lituaniei a fost arborat aici în 1988, marcând renașterea națională. Astăzi, turnul adăpostește un mic muzeu și oferă o panoramă superbă asupra centrului istoric. La acest monument puteți urca fie pe un drum pietruit, fie cu o telecabină care costă 2 euro dus întors. Palatul Marelui Ducat al Lituaniei este un palat cu istorie de peste 500 de ani, reședința conducătorilor Marelui Ducat al Lituaniei. Partea ansamblului catedralei centrale, turnul Clopotniță, se înalță mândru în piața catedralei. Tot în piața catedralei găsim și Stebuklas. În 1989, aproape 2 milioane de oameni din Lituania, Letonia și Estonia s-au ținut de mâini formând un lanț uman de 600 de kilometri numit Baltic Way, un protest pașnic care a uimit lumea, iar această dală a fost locul final al acestui lanț. Stebuklas înseamnă miracol în lituaniană și oamenii cred că așa cum dorința lor de independență a fost îndeplinită, tot așa se pot împlini dorințele celor care găsesc această dală. Vilnius era cunoscut drept Ierusalimul de Nord pentru viața sa culturală evreiască. O treime din populația orașului erau evrei. Creat în timpul ocupației naziste, ghetoul evreiesc din Vilnius a fost martorul unor tragedii, aici fiind uciși peste 40.000 de evrei. Palatul prezidențial se află tot în centrul vechi al Vilniusului și datează din secolul XIV, când a fost folosit pentru prima dată ca reședință a episcopului de Vilnius. Bastionul din Vilnius este o fortificație semicirculară din secolul XVI care adăpostește astăzi un muzeu fascinant despre istoria militară a Vilniusului.
Puteți explora coridoarele subterane, tunelurile și puteți vedea arme medievale. Există chiar și un tunel subteran între bastion și zidurile orașului. În urma războaielor cu Suedia și Rusia, bastionul a fost parțial îngropat și uitat. A fost restaurat abia în secolul 20 cu tehnici tradiționale, folosind cărămizi istorice din secolele 17 și 18. Republica Užupis este un cartier boem și artistic. În 1 aprilie 1997, nu întâmplător de ziua păcălelii, artiștii locali au proclamat Republica Užupis. Au creat un steag propriu, o constituție afișată pe un zid, o monedă, președinte, ambasadori onorifici și chiar o armată de 12 oameni. Totul este semiserios, dar extrem de poetic și simbolic. Užupis este plin de artă stradală, cafenele ciudate și oameni cu spirit liber. Constituția lor este tradusă în peste 20 de limbi, inclusiv română. Constituția include fraze precum oamenii au dreptul să aibă credință sau oamenii nu au dreptul la violență. Puteți pune video-ul pe pauză să citiți Constituția. Poarta Zorilor este una dintre cele mai vechi porți de acces în orașul vechi, datând din anii 1500 și este singura poartă rămasă din vechiul zid de apărare. Este renumită pentru icoana Fecioarei Maria, considerată făcătoare de minuni. Universitatea din Vilnius este printre cele mai vechi universități din Europa de Est, datând din 1579. Inițial a fost o instituție iezuită, fapt pentru care Biserica Sfântul Ioan este parte a complexului universitar. Religia și spiritualitatea poporului lituanian sunt profund legate de istoria, cultura și lupta pentru identitate națională. Lituanienii sunt în general oameni discreți, dar spirituali, iar religia a avut un rol important în păstrarea valorilor și unității în momente critice ale trecutului lor. Biserica Sfântul Petru și Pavel, construită în secolul XVII, este renumită pentru interiorul său, care prezintă un spectacol vizual baroc, o explozie de îngeri, flori, scene biblice și motive simbolice sculptate. Prezintă peste 2000 de sculpturi din Ipsos alb. Este considerată una dintre cele mai frumoase biserici baroce din Europa. Candelabrul principal are forma unei corăbii suspendate, unică în Europa. Catedrala din Vilnius este cel mai important lăcaș de cult romano-catolic din Lituania. Fațada catedralei seamănă cu un templu grecesc, iar interiorul este decorat cu picturi murale și coloane impunătoare. Aici au fost încoronați ducii lituanieni și are statut de sanctuar național. Este situată în inima orașului, în piața catedralei, la poalele turnului lui Gediminas. Edificiul actual, în stil neoclasic, a fost finalizat în secolul XVIII, dar pe acest loc au existat mai multe biserici încă din secolul XIII.
Lituania a fost ultimul stat păgân din Europa care a adoptat creștinismul în anul 1387. 77% dintre lituanieni sunt romano-catolici. Catolicismul nu este doar o credință, ci și un simbol al rezistenței față de ocupația sovietică și o sursă de coeziune socială. În interiorul catedralei sunt 11 capele, printre care și capela Sfântului Vladislav și capela Sfântului Casimir, care este una dintre cele mai vechi și mai bogat decorate capele din întreaga regiune baltică. Biserica Sfânta Ana este probabil cea mai faimoasă biserică din Vilnius, admirată pentru eleganța sa gotică. Construită în secolul XV din peste 30 de tipuri de cărămizi roșii, este o adevărată capodoperă arhitecturală. Biserica a supraviețuit neatinsă timp de 500 de ani, inclusiv în perioada sovietică. Este considerată un simbol al identității naționale și un punct de atracție major pentru turiști. Fațada este ca o dantelărie de cărămidă, iar interiorul este surprinzător de simplu. Biserica Sfânta Tereza, aflată în apropierea Porții Zorilor, datează din 1650. În timpul ocupației sovietice, religia a fost suprimată, bisericile au fost închise, iar credincioșii persecutați. În ciuda acestui fapt, credința catolică a supraviețuit în mod activ prin biserici clandestine, rugăciuni în familie și rezistență spirituală. În orașul vechi din Vilnius există 21 de biserici catolice și 4 ortodoxe ruse. Orașul Vilnius avea cândva 100 de sinagogi. Sinagoga corală este singura sinagogă activă care a supraviețuit Holocaustului și ocupației rusești. Oamenii din Vilnius sunt prietenoși, discreți, dar foarte atașați de tradiții. Viața cotidiană e echilibrată între muncă, relaxare și artă. Lituanienii sunt printre cei mai mari consumatori de carte din Europa. Lituanienii sunt printre cei mai educați europeni, peste 90% au studii superioare sau liceale. Și asta se vede și la nivelul curățeniei. Trecând prin gara centrală am fost surprinse să vedem că totul este curat și nu miroase a urină și nu erau oameni ai străzi, așa cum vedem în celelalte capitale europene. Odată ajunse în gară, am luat trenul pentru a vizita și al doilea cel mai mare oraș al Lituaniei, Kaunas. Bine ați venit în Kaunas! Kaunas a fost capitala temporară între cele două războaie mondiale și păstrează o moștenire impresionantă din acea perioadă. Chiar în gară, localnicii au depus flori în memoria victimelor deportării sovietice din 14 iunie 1941. 130.000 de lituanieni au fost deportați în Siberia din această gară. Transportul în comun din Lituania este bun, o călătorie costă doar 90 de cenți. Kaunas are una dintre cele mai bine conservate colecții de arhitectură modernistă din Europa, aflată pe lista UNESCO.
Printre locurile de vizitat în Kaunas este și confluența râurilor Nemunas și Neris. Este un loc natural spectaculos unde cele două mari râuri ale Lituaniei se întâlnesc într-un dans lin de ape. Localnicii spun că aici apele își spun secretele, fiind un loc spiritual. Suntem la funicularul Alexotos, deschis încă din 1935 și așa arată de aici centrul vechi al orașului Kaunas. Funicularul are același mecanism de funcționare din 1935 și încă merge impecabil. Am trecut și pe lângă Academia de Muzică. Dacă știți la ce instrument se cântă, scrieți în comentarii. Castelul din Kaunas este un castel gotic de pe malul râului, construit în secolul XIV pentru a apăra orașul de invaziile teutonilor. A fost parțial reconstruit și găzduiește astăzi expoziții și evenimente culturale. Este singurul castel circular din Lituania. Muzeul Marelui Război, muzeu dedicat istoriei militare a Lituaniei, dar și vieții civile în vremuri de război. În fața muzeului se află o flacără eternă care arde neîntrerupt din 1921. Biserica Ortodoxă Sfânt Arhanghel Mihail, în stil neobizantin, domină centrul Kaunasului. Este un punct de reper pentru toți vizitatorii orașului. A fost transformată în muzeu în timpul URSS, dar și-a căpătat funcția religioasă în 1991. Din păcate nu am putut să o vizităm pentru că am ajuns după ora închiderii. Am vizitat însă catedrala din Kaunas. A fost o bucurie și o uimire să vedem aproape în toate bisericile în care am intrat enoriași care se rugau și participau la slujbe, ascultând atent, chiar și copiii erau învățați să se închine și să se roage. Oamenii din Kaunas sunt pasionați de sport, echipa locală de basket este aproape un simbol național, dar sunt și profund conectați cu moștenirea culturală a orașului lor. După cum vedeți, piețele seamănă foarte mult cu cele din România. Viața se desfășoară într-un ritm relaxant, dar plin de culoare, de la piețe aglomerate la festivaluri alternative. Bucătăria lituaniană este similară cu cea românească, rustică, consistentă și extrem de gustoasă. Putem aminti supa de sfeclă roșie cu cartofi, mărar proaspăt și smântână, salate de tot felul, inclusiv de băf, pește prăjit, plăcinte, chiftele de cartofi.
Lituanienii au rețete cu cartofi pentru fiecare anotimp. Un desert mai bogat și mai variat ca și aici nu am văzut niciunde. Au inclusiv prăjitură cu foi cu miere. Desertul lor tradițional se numește sakotis, seamănă cu un copac cu ramuri și are gust de biscuiți cu unt. Se servește cu fructe sau diferite creme. Practic toate ajung să fie bombe calorice. Aici se încheie călătoria noastră în Lituania. Ne-am bucurat să interacționăm și să ne scrieți în comentarii ce v-a plăcut din călătoria în Lituania. Abonați-vă pentru mai multe vloguri de călătorie. Vă mulțumim pentru vizionare. Pe curând!